De-a lungul timpului, între Franța și România a avut loc un schimb cultural foarte important. Putem spune chiar că cultura franceză face parte din ADN-ul culturii române moderne. Iar asta se întâmpla în special prin studenții români care veneau să studieze la Paris și reveneau apoi în țară cu idei noi. Iată, de exemplu, când în 1845 se înființa la Paris Liga Studenților Români, care avea ca președinte pe Ion Ghica și ca secretar general pe C.A. Rossetti. În plus, președinte onorific a fost chiar marele poet francez romantic Alphonse de Lamartine. La acest fenomen al migrației culturale și academice a participat evident și lumea muzicală românească. Și probabil una dintre instituțiile cele mai importante pentru dezvoltarea culturii noastre muzicale a fost École Normale de Musique de Paris. Clădirea în care ne aflăm chiar astăzi și sală pe care poate o recunoașteți dintr-un alt video revival pe care l-am făcut aici despre Jujupur Madame al lui Mihail Jora. În episodul de astăzi vom vorbi despre istoria și misiunea școlii, despre impactul ei asupra culturii din România, despre români celebri care au avut contact cu instituția, printre care George Enescu și Dinu Lipati, și în plus avem și un interviu cu doamna Muriel Urel, directoarea școlii, care ne va spune mai multe despre unde se situează École Normale de Musique astăzi. Dar înainte să începem videoul, nu uitați să te abonezi la canalul de YouTube Revival pentru a fi la curent cu toate videourile pe care urmează să le postez. Înființarea École Normale de Musique de Paris este legată de două nume extrem de importante, Auguste Manjot și Alfred Cortot. Auguste Manjot provenea dintr-o celebră familie de manufacturieri de piane, iar tatăl său a fost cofondator al Le Monde Musical, cea mai importantă publicație muzicală a vremii. A fost pianist și critic de muzică, activitatea sa de redactor șef al Le Monde Musical fiind prolifică. Acesta a jucat un rol esențial în lansarea proiectului École Normale de Musique de Paris. A atras susținerea oficială în demararea proiectului, prezentându-l ca fiind de importanță națională, având ca scop promovarea muzicii și culturii franceze în lume. În acest demers îi se alătură Alfred Cortot. Alfred Cortot a fost unul dintre cei mai importanți pianiști ai secolului 20 și un muzician dedicat reformării peisajului muzical intervelic francez. A fost un interpret de referință al muzicii lui Schumann și în special a muzicii lui Chopin. Activitatea sa pedagogică rămâne în istorie, printre elevii săi numărându-se Yvon Lefebvre, Vlado Perlemüter, Magda Taliaferro și mari pianiști de origine română, Clara Haskell și Dinu Lipati. Totodată, Cortot a îngrijit ediții de lucru ale lucrărilor lui Schumann, Chopin și Liszt, publicate la editura Salabert. Ca dirijor, a avut o activitate bogată, realizând premiera pariziană a Parsifal de Wagner, iar ca interpret de muzică de cameră a activat în cadrul legendarului trio Cortot-Thibault-Casals. Ca important exponent cultural al Franței, a realizat multiple turnee internaționale. În România concertează de mai multe ori în perioada anilor 30. Mihail Sebastian, în postura de cronicar, notează despre concertele și conferințele sale din București. Alfred Cortot ne-a fost prezentat în cursul celor 3 concerte susținute săptămâna trecută la București, sub toate aspectele complexei sale personalități. Vom afirma că acel concert care ne-a revelat în profunzime sufletul muzicianului s-a desfășurat duminică dimineața, când oaspetele nostru s-a împărțit între catedra de conferențiar și pianul virtuozului. Dacă ceva l-a caracterizat pe Cortot în peisajul pianistic al vremii, acest lucru este universalitatea sa. Se stinge în 1962 după o viață dedicată tuturor fațetelor muzicii. Denis Bidal nota: una singură dintre multiplele sale activități ar fi suficientă pentru a umple și a justifica o viață întreagă. La momentul fondării școlii, Alfred Cortot era deja foarte cunoscut. Ca pianist, ca pedagog, ca membru al celebrului trio Cortot-Thibault-Casals, ca dirijor și ca om de cultură. Drept pentru care, pe lângă experiența lui artistică vastă, el aduce și capitalul său de imagine în înființarea școlii. În ceea ce privește sediul școlii, Manjot a realizat încă de la început importanța unui sediu corespunzător. Între 1919 și 1927, școala se afla pe strada Jouffroy, iar apoi se mută la 114 bis, Boulevard Malesherbes, într-un somptuos imobil, fostă reședință privată a marchizei de Malasy. Aceasta donează școlii imobilul în care instituția activează și astăzi. A merge la cursul în săli care arată astfel, probabil face mersul la școală mult mai plăcut. Lipită de vechiul imobil este Salle Cortot, celebră sală de concerte construită în 1929 în stil Art Deco, opera arhitectului Auguste Perret.
Scopul instituției a fost de a promova cultura muzicală franceză în lume, de a valida învățământul muzical francez și de a concura cu marile conservatoare din Germania. De-a lungul timpului, multe nume extrem de importante s-au perindat pe holurile École Normale de Musique de Paris, ca elevi sau ca profesori. Scopul școlii a fost de a crea mari muzicieni de mâine printr-o abordare liberă, dar complexă, a tuturor aspectelor învățământului muzical. Despre misiunea școlii astăzi am avut plăcerea de a discuta cu doamna Muriel Lurel, directoarea École Normale de Musique de Paris. Alors, Madame Muriel Lurel, merci beaucoup d'avoir accepté cet entretien. On est vraiment très heureux de vous avoir ici sur Revival. J'aimerais commencer par vous demander, selon vous, quelle est la mission de l'École Normale de Musique aujourd'hui? Alors, la mission de l'École Normale de Musique aujourd'hui, comme c'est le cas depuis 100 ans, c'est de préparer, de former les jeunes musiciens à leur carrière. Donc, former autant sur le plan technique que artistique. Et à travers eux aussi, faire rayonner la musique française à l'international. Aujourd'hui, dans un monde assez compétitif d'universités de musique, de conservatoires et tout ça, c'est quoi qui fait en fait l'école normale se distinguer des autres institutions? Il y a plusieurs choses. Il y a effectivement, il y a déjà Paris et la France. Donc, il y a déjà venir dans un pays avec une culture riche et en profiter et aussi pouvoir l'exporter ensuite par la suite. Au niveau de l'enseignement, l'école a toujours été basée sur une pédagogie, des professeurs d'excellence, et aussi un cadre et un environnement en fait qui favorise le travail, la création et aussi une liberté pour les professeurs, tant sur le plan pédagogique que sur l'organisation des cours. On est très souple. On a un enseignement, on est un établissement privé, ce qui permet effectivement de pouvoir s'adapter peut-être plus facilement à certains professeurs ou à certains élèves en fonction de leurs contraintes ou autres. Donc on est très libre. Et tout est basé vraiment sur la relation maître-élève depuis le départ. Et il y a cette tradition qui a été gardée. Nous, on a notre écrin, donc cet hôtel particulier, et la salle Cortot qui sert aussi aux élèves pour pouvoir jouer, donner des concerts, et puis après, on en parlera sûrement par la suite, qui peut nous permettre aussi de développer des projets pour ce qui favoriserait leur insertion après professionnelle et les entraînerait à jouer en public. În această atmosferă elevată a școlii se afirmă și cele două mari genii ale muzicii românești din secolul 20, George Enescu și Dinu Lipati. Pe Enescu, Manjou îl numește un Apollo al muzicii, iar pe Lipati îl numește cea mai mare speranță a tinerei generații de pianiști. Așa că poate nu este de mirare că în holul de intrare de la Salle Cortot există două busturi plasate simetric, unul al lui George Enescu și celălalt al lui Dinu Lipati. Pe Enescu și pe Cortot îi lega o relație de prietenie bazată pe admirație și pe respect. În plus, cei doi au colaborat de foarte multe ori ca parteneri de muzică de cameră sau pentru diverse proiecte culturale. Dar pentru care nu este de mirare că în 1927 și 1928, George Enescu acceptă invitația lui Cortot de a susține cursuri publice de maestrie la École Normale de Musique. Aceste cursuri au fost un adevărat eveniment la Paris și au fost notate cu maxim de amănunt de Le Monde Musical, cea mai importantă publicație muzicală a vremii. În plus, una dintre cele mai cunoscute poze cu George Enescu datează din acea perioadă și este realizată chiar în această sală cu un pian similar. Pleyel nu Yamaha ca cel de lângă mine. Dacă George Enescu a fost legat de instituție ca profesor, Dinu Lipati a fost student aici. Bun, Dinu Lipati știm, a fost unul dintre cei mai mari pianiști ai secolului 20 și a început pregătirea muzicală la București cu Florica Muzicescu, iar apoi, reperat de Alfred Cortot, a studiat între 1934 și 1939 la Paris. Aici, ea a avut profesor pe Alfred Cortot și pe asistenta sa, celebra Yvonne Lefebvre, dar pentru că Lipati a fost și un foarte, foarte talentat compozitor, așa cum afirmă chiar George Enescu și Mihail Jora, a studiat și compoziția cu Paul Dukas și Nadia Boulanger. În scrisorile către maestrii săi, Mihail Jora și Florica Muzicescu, Dinu Lipati prezintă atmosfera Parisului și a studiilor sale la École Normale de Musique. Vorbește despre cursurile de pian cu Cortot, cele cu Yvonne Lefebvre, cele de dirijat cu Charles Munch, care va dirija și una dintre lucrări într-un concert, și cele cu Nadia Boulanger. Toate acestea sunt mărturii a bogatei activități muzicale a lui Lipati și aprecierii de care se bucură din partea unora dintre cei mai mari muzicieni ai secolului trecut.
Acesta vorbește despre repertoriul studiat, sfaturile de compoziție, dificultatea de a gestiona activitatea de pianist și de compozitor, ba chiar realizează și criticele concertelor unor mari personalități ale epocii, precum Stravinsky, Rachmaninov, Horowitz sau Rubinstein. Remarcăm afecțiunea lui Cortot pentru Lipati, care declara că acesta cântă precum Horowitz și va fi unul dintre cei mai mari pianiști ai viitorului. Lipati întreprinde o carieră extraordinară, curmată în plină ascensiune de boala Hodgkin, care pune capăt zilelor la doar 33 de ani. Din păcate, Dinu Lipati s-a stins mult prea devreme, iar la moartea sa, Alfred Cortot, maestrul său, i-a adus acest ultim omagiu. Cher Dinu, ton éphémère passage parmi nous ne t'aura pas seulement mis d'un consentement universel à la première place des pianistes de ta génération. Il laisse dans le souvenir de ceux qui t'ont approché et entendu la certitude que le destin se fût-il montré moins avare de tes jours, ton nom se fut inscrit au nombre de ceux dont la légende entretient la glorieuse mémoire dans les aspirations de tous les jeunes virtuoses, et dont les exemples transcendants auront su magnifier, avec la noblesse et la dignité qui lui est indispensable, l'exigeant exercice de la haute mission artistique à laquelle ils entendent se consacrer. Auguste Manjot afirma în raportul său către guvernul Clemenceau că scopul noii școli nu este de a atrage străini pentru a se muta în Franța, ci de a-i pregăti în spiritul școlii franceze pentru că atunci când se întorc în țările de origine să ocupe primele poziții. Și asta este exact ce s-a întâmplat cu o mare parte din muzicienii români care au studiat aici, care după ce și-au terminat parcursul la Ecole Normale, au revenit în România și au devenit adevărați deschizători de drumuri. Să începem cu Ecaterina Fotino-Negru. A studiat la Ecole Normale de Musique de Paris timp de 2 ani, cu Alfred Cortot, Lazar Levy și Ricardo Viñas. În plus, a cântat sonatina de Ravel în prezența autorului în cadrul unui curs de maestrie la care a participat. Iată aici o poză de la respectivul eveniment. În 1927 devine profesoară cu titlu definitiv a Conservatorului din Cluj, unde va deveni una dintre profesoarele legendare ale instituției, printre discipolii săi fiind și Sigismund Toduță. Alexandru Demetriad a avut o adevărată experiență pariziană, petrecând aproape 10 ani în Paris. Între 1926 și 1928 studiază la conservator, iar în acea perioadă a locuit în pensiunea celebrului pictor Pierre-Georges Geniot, prin intermediul căruia îl cunoaște pe Alfred Cortot. Urmează studii de compoziție la Ecole Normale între 1927 și 1929 cu Paul Dukas, iar apoi studii de pian între 1929 și 1933 cu Lazar Levy și Alfred Cortot. Rămâne încă niște ani la Paris, între 1933 și 1936, studiind în privat cu celebrul pianist Ignațian Paderewski. Uitându-mă prin arhivele programelor sale de recital, am observat o diversitate imensă a repertoriului și o preocupare pentru promovarea repertoriului francez în România. Lui Demetriadi se datorează, printre altele, premiera românească a concertului câmpenesc pentru pian și orchestră de Francis Poulenc. Un compozitor foarte des trecut cu vederea în România, Stan Golestan a dezvoltat un stil unic infuzat de muzica franceză. Studiază compoziția cu Vincent d'Andy și Paul Dukas, fondează în 1905 revista L'Album Musical la Paris și în 1915 primește premiul George Enescu, cea mai importantă distincție în componistica din România. Devine critic muzical pentru Le Figaro și profesor de compoziție la Ecole Normale de Musique de Paris. Deși nu au studiat la Ecole Normale de Musique, mi se pare important să mai menționăm câțiva muzicieni români care au studiat la Conservatorul din Paris, dar cu profesori care au predat și la Ecole Normale. Cela de la Vrancea a fost fiica lui Barbu de la Vrancea și o mare pianistă și profesoară. A studiat pianul la Conservatorul din Paris cu Isidor Philippe. În plus, acesteia Gabriel Fauré îi dedica Impromptuul 5, lucrare regăsită și pe afișul acestui recital din Iași din 1910. Valentin Gheorghiu, unul dintre cei mai mari pianiști români și singurul din lista noastră care la momentul realizării acestui video este încă în viață, a studiat la Conservatorul din Paris cu Lazar Levy. Este unul dintre muzicienii români cu cea mai impresionantă carieră, cântând cu unii dintre cei mai mari dirijori ai secolului trecut. În plus, este și un compozitor interesant, vă recomand mai ales să ascultați concertul său pentru pian și orchestră. Tot la clasa lui Lazar Levy a studiat marea pianistă născută la București Clara Haskell, prietena lui Dinu Lipati, care mai apoi a beneficiat și de îndrumarea lui Alfred Cortot.
Clara Haskell a întreprins o carieră imensă și este unanim considerată astăzi ca una dintre cele mai mari pianiste ale secolului 20. În încheiere, îl menționez și pe Mihail Jora, care a studiat între 1919 și 1920 compoziția cu Florent Schmitt, care făcea parte din generația de la 1919, adică prima generație de profesori a École Normale de Musique de Paris. Așadar, iată impresionantul aport istoric al școlii. O școală axată în special pe relația maestru-elev și pe un învățământ plenar al muzicii. Vous avez vraiment parlé de ça que je crois que c'est en fait la grande qualité de l'école, c'est cette flexibilité de l'enseignement. Moi, quand j'étais étudiante ici pour 4 ans, j'ai eu cette chance en travaillant avec Jean-Bernard Pommier d'avoir des cours qui sont vraiment différents des cours habituels au conservatoire. Il y avait des jours où on passait des heures et des heures avec seulement 3 élèves en jouant beaucoup de répertoire. Et je pense que ça, c'est très difficile de trouver, surtout dans l'enseignement musical qui est très très structuré. Et voilà, l'école normale dans sa structure a cette liberté que je trouve formidable. Quels sont en fait le projet futur pour l'école? Alors justement, le projet futur, c'est de garder effectivement comme base l'histoire de l'école et les missions de l'école. Et pour ça, il faut travailler sur plusieurs choses en parallèle. Un, sur les programmes qu'on peut adapter aujourd'hui. Deux, sur l'infrastructure, sur comment on accueille les élèves, comment on les accompagne aussi, puisqu'ils viennent de l'étranger pour la plupart, pour qu'ils se sentent bien et qu'ils soient dans les meilleures conditions pour travailler. Et effectivement, des projets aussi de la salle Cortot, qui est le bijou de l'école. On s'est rendu compte que parfois, quand les élèves arrivaient, avaient leur diplôme, leur artiste diploma, qu'ils avaient fini leur cursus, c'était pas forcément évident de se lancer comme ça directement dans la vie professionnelle. On va lancer un nouveau programme l'année prochaine, qui est en cours de finalisation, qui est un programme justement pour vraiment les premiers pas dans la carrière et travailler en profondeur, un peu de façon cousu main, sur les besoins de chacun. Ça peut être aussi par rapport à son projet. Si c'est un projet de passer un concours particulièrement, un projet de passer des auditions pour un opéra, donc travailler un rôle. L'idée, c'est que les élèves de ce programme jouent plus, donc de faire des partenariats avec des organisateurs de festivals, avec des institutions culturelles, avec des agents, avec des maisons de disques. Ensuite, il y a l'idée aussi de recréer un orchestre de chambre. Ça a existé par le passé. Et le fil conducteur de tout ça, c'est toujours que les élèves puissent jouer. Un troisième projet, c'est de transformer aussi la salle Cortot en studio d'enregistrement, toujours pour les élèves ou des musiciens à l'extérieur, pour enregistrer, pourquoi pas des disques, mais aussi pour retransmettre en direct. Là, on cherche aussi à créer un campus. Donc toujours dans cette idée d'infrastructure, comme on a des élèves donc, qui viennent de d'autres pays, pouvoir les accueillir, qu'ils soient rassurés dans un environnement à Paris aussi ensemble. Donc voilà, donc ça c'est un campus et en même temps des studios de répétition pour qu'ils puissent travailler parce que pour les pianistes par exemple c'est quand même pas évident, ou même pour les autres de jouer 8 heures par jour dans un appartement. Et d'ailleurs aussi on fait venir des concours aussi à la salle Cortot. Je pense que c'est bien pour les élèves de pouvoir comme ça bénéficier voilà, de la venue de jurys internationaux, d'élèves qui viennent de partout aussi pour passer les concours. Enfin bon, j'en ai tellement, et après il y a aussi les masterclass. Voilà, donc on a tout un programme de masterclass qu'on est en train d'organiser pour l'année prochaine avec des grands maîtres, voilà, que ce soit des chefs d'orchestre, des chanteurs, des pianistes, voilà.
Acesta a fost episodul Revival de astăzi, sper că v-a plăcut. Mi-a făcut foarte mare plăcere să fac un video despre istoria studenților români la École Normale de Musique, pentru că, evident, mă identific și am studiat aici 4 ani, drept pentru care, pentru mine, e cumva un video destul de personal acesta. Până data viitoare, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube. Știu că v-am mai zis și la început, vă zic și acum, e foarte important. Urmăriți paginile de TikTok, Instagram, Facebook și mai nou am făcut un Patreon care s-ar putea să vă intereseze. Dacă vreți să susțineți proiectul Revival, puteți să faceți o donație lunară pe Patreon și veți avea acces la un conținut mult mai vast decât ce postez pe YouTube sau pe Instagram. De exemplu, voi posta acolo newsletter-uri, voi posta clipuri pe care nu le pun, de exemplu, pe YouTube, interviuri pe care le-am realizat, de exemplu, cu doamna directoare, va fi postat integral pe Patreon. Pentru care nu ezitați, dacă vreți să susțineți financiar proiectul Revival, să vă abonați și la Patreon. Până data viitoare, eu vă mulțumesc că ați urmărit acest video și vă aștept și la următoare.